Nu mi-aduc aminte să te purta cineva așa de frumos cu mine de ziua mea, cum v-ați purtat voi. Dumnezeu să vă răsplătească și vă invit la tort sus în cer. La nunta mirelui, să fim prezenți ca mireasa Domnului Iisus și să nu lipsească copiii, să nu lipsească soțul, să nu lipsească soția, să nu lipsească niciunul din cei care sunt prezenți în această seară. Aș vrea să mulțumesc din toată inima bisericii și conducerii bisericii. De fiecare dată au fost oameni care m-au înțeles. Trebuia să ajung la dumneavoastră de 2 ori. N-am ajuns, dar dacă am ales să fiu de ziua mea cu voi, mă gândesc că mi-am plătit datoria. Aș vrea în numele Domnului Iisus Hristos, când mai poposim în casa lui Dumnezeu, să vă spun ceea ce am în inimă, chiar dacă este o zi specială. Dumneavoastră trebuie să știți că aici, în momentele acestea, se stabilește viitorul nostru. Să nu întrebați pe niciun om care va fi viitorul vostru. Viitorul nostru aici se stabilește, funcție de cum inima mea se închină lui Dumnezeu. Nu trebuie să întreb pe nimeni cum va fi ziua de mâine. Ziua de mâine va fi cum e rugăciunea ta azi. Și astăzi, în casa lui Dumnezeu, vreau să mă rog ca Dumnezeu să fie o crotire pentru tine, Dumnezeu să te păzească și Dumnezeu să-ți păzească casa ta. Cum privim spre Domnul astăzi, va privi El spre noi mâine. Cum știm să-L ascultăm pe Domnul astăzi, așa va ști Domnul să ne asculte în ziua necazului nostru. De aceea, în această după-amiază, eu spun: coboară, Doamne, în mijlocul adunării și fă ca ochii mei să te vadă, fă ca urechile mele să te audă, fă ca mintea mea să te înțeleagă și inima mea să te simtă. Și aș vrea din toată inima, iubiții Domnului, să lăsăm pe Dumnezeu în această după-amiază să ne spună ce vrea El și cum vrea El. Rugați-vă ca Dumnezeu din cer să lase un de lemn de la Duhul Sfânt. Aș vrea cu respect să ne ridicăm înaintea Domnului, să citim un cuvânt din Cartea Sfântă. Am deschis la 2 Împărați, capitolul 3, și vreau să încep citirea cuvântului lui Dumnezeu cu versetul 5. Așa să întreb dacă acolo sus la balcon sunt auzit. Ridicați o mână dacă mă auziți bine. Aici, în partea stângă, în partea dreaptă, sunt auzit bine? Dumnezeu să vă binecuvânteze. La moartea lui Ahab, împăratul Moabului, s-a răsculat împotriva împăratului lui Israel. Împăratul Ioram a ieșit atunci din Samaria și a numărat pe tot Israelul. A pornit și a trimis să spună lui Iosafat, împăratul lui Iuda: împăratul Moabului s-a răsculat împotriva mea, vrei să vii cu mine să luptăm împotriva Moabului? Iosafat a răspuns: voi merge eu ca tine, poporul meu ca poporul tău, caii mei ca ai tăi. Și a zis: pe care drum să ne suim? Ioram a zis: pe drumul care duce în pustiul Edomului. Împăratul lui Israel, împăratul lui Iuda și împăratul Edomului au plecat și după un drum de 7 zile n-au avut apă pentru oștire și pentru vitele care veneau după el. Atunci împăratul lui Israel a zis: vai, Domnul a chemat pe acești 3 împărați ca să-i dea în mâinile Moabului. Dar Iosafat a zis: nu este aici niciun proroc al Domnului prin care să putem întreba pe Domnul? Unul dintre slujitorii împăratului lui Israel a răspuns: este aici Elisei, fiul lui Șafat, care turna apă în mâinile lui Ilie. Și Iosafat a zis: cuvântul Domnului este cu el. Împăratul lui Israel, Iosafat și împăratul Domnului s-au coborât la el. Elisei a zis împăratului lui Israel: ce am a face eu cu tine? Du-te la prorocii tatălui tău și la prorocii mamei tale. Și împăratul lui Israel i-a zis: nu, căci Domnul a chemat pe acești 3 împărați ca să-i dea în mâinile Moabului. Elisei a zis: viu este Domnul oștirilor, al cărui slujitor sunt,
că dacă n-aș avea în vedere pe Iosafat, împăratul lui Iuda, pe tine nu te-aș băga deloc în seamă și nici nu m-aș uita la tine. Acum aduceți-mi un cântăreț cu harfa. Și pe când cânta cântărețul din arfă, mâna Domnului a fost peste Elisei și a zis: așa vorbește Domnul, faceți gropi în valea aceasta, groapă lângă groapă, căci așa vorbește Domnul, nu veți vedea nici vânt și nu veți vedea ploaie, dar totuși valea aceasta se va umple de apă și veți bea voi, turmele voastre și vitele voastre. Dar acesta este puțin lucru înaintea Domnului. El va da pe Moab în mâinile voastre, veți sfărâma toate cetățile întărite și toate cetățile alese, veți tăia toți copacii cei buni, veți astupa toate izvoarele de apă, veți strica cu pietre toate ogoarele cele mai bune. Și dimineața, în clipa când se aducea jertfa, iată că a venit apa de pe drumul Edomului și s-a umplut țara de apă. Însă toți moabiții, auzind că împărații se suie să lupte împotriva lor, au chemat pe toți cei în vârstă să poarte armele și mai mari chiar au stat la hotar. S-au sculat de zi dimineață și când a strălucit soarele peste ape, moabiții au văzut în fața lor apele roșii ca sângele. Ei au zis: este sânge. Împărații au scos sabia între ei, s-au tăiat unii pe alții, acum la pradă moabiți. Și au mers împotriva taberii lui Israel. Dar Israel s-a sculat și a bătut pe Moab, care a luat-o la fugă dinaintea lor. Au pătruns în țară și au bătut pe Moab. Au sfărâmat cetățile, au aruncat fiecare pietre în toate ogoarele cele mai bune, le-au umplut cu pietre, au astupat toate izvoarele de apă și au tăiat toți copacii cei buni. Prăștiașii au înconjurat și au bătut Kirhareset, din care n-au lăsat decât pietrele. Împăratul Moabului, văzând că fusese înfrânt în luptă, a luat pe el 700 de oameni care scoteau sabia să-și croiască drum până la împăratul Edomului, dar n-au putut. A luat atunci pe fiul său întâi născut, care trebuia să domnească în locul lui, și l-a adus ca ardere de tot la zid. Și o mare mânie a cuprins pe Israel, care s-a depărtat de împăratul Moabului și s-au întors în țară. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Promit să vă predic scurt în această seară, dacă voi promiteți lui Dumnezeu că trăiți o pocăință lungă cu El. Aș vrea, iubiții Domnului, să vă spun că la primul semn de clătinare în viața ta se vor cățăra în spatele tău mulți ca să te doboare cu totul. Satana mereu așteaptă un prilej bun în viață ca să dea cu tine de pământ și să șteargă cu totul numele, dacă se poate. Spune Biblia că Ioram, împăratul Israelului, era într-un moment când Ahab, tatăl lui, regele, murise. Și în momentul când tatăl lui a murit, regele a murit, în acel moment împăratul Moabului a zis în felul următor: acum e slab, acum împărăția se clatină, acum este un moment când este bun prilej să atacăm. Dacă tatăl lui, împăratul, a murit, poate că fiul nu-i la fel de puternic ca și el. Și atunci împăratul Moabului a zis: acum este un prilej să atacăm. Ascultați-mă ce vă spune, iubiții Domnului. În fiecare zi a vieții noastre, mă aude cineva ce spun? Gândește cel rău să-ți dea o lovitură dincolo de care să nu te mai ridici. Oamenii sunt cu ochii pe noi și sunt în umbră destule vicleșuguri ale celui rău. Oamenii, când te vei clătina, ai să vezi că oamenii se împart în două categorii. Puțini rămân lângă tine și cei mai mulți încearcă să te împingă mai tare la pământ. În momentul în care împăratul Israelului s-a văzut față în față cu împăratul Moabului, care a gândit că este mai slab, el a făcut un lucru. Și în această seară vreau să vă vorbesc despre cum lucrează credința într-un om. Cum lucrează credința într-un om. Pentru că deseori mi se spune: frate, să ai credință. Dar eu vreau să știu cum lucrează credința aceasta. Pentru că eu n-am găsit vreun mușchi în mine care să se numească mușchiul credinței, să încordez mușchiul ăsta și să pot să birui în viață. Credința trebuie învățată, frați și surori. Credința trebuie deslușită. Credința trebuie să o cunoști ca să știi cum funcționează.
Pentru că mulți oameni zic cred în Dumnezeu și în ziua necazului n-au habar să depășească stânga de dreapta. Nu cunosc cum Dumnezeu lucrează și de aceea vin înfrângerile în viața noastră. Nu-i suficient să spui cred în Dumnezeu. Tu trebuie să știi cum să crezi în Dumnezeu. Ajută-ne, Doamne! Binecuvântează-ne, Doamne! Mă rog în această seară ca Dumnezeu să-ți vorbească, femeie. Mă rog să-ți vorbească Dumnezeu, bărbatule. Pentru că mulți oameni zic cred în Dumnezeu, dar în ziua în care vine greutatea, îi vezi că nu știu să dezlușească stânga de dreapta, nu știu cum să lucreze, nu știu ce să spună, nu știu ce să facă. Ori noi nu venim la biserică doar ca să ne întâlnim, noi venim să învățăm calea lui Dumnezeu. Venim să ne înarmăm, venim ca Dumnezeu să ne instruiască, venim la biserică pentru că vrem să fim pregătiți pentru ceasul încercării. Momentul în care împăratul Israelului, Ioram, a văzut că împăratul Moabului pleacă cu război împotriva lui, primul lucru pe care l-a făcut a fost să-și numere armata. Ia să vedem câți ostași am eu de partea mea. Câți oameni sunt de partea mea. Pentru că Biblia spune că mai întâi vine ce este firesc și apoi vine ce este duhovnicesc. Și eu cunosc mulți oameni de-a lui Dumnezeu care în ziua necazului bat la ușa omului. Caută să numere, să vadă cât sunt de partea lui. Câți oameni sunt prieteni cu el și se poate sprijini pe ei. Împăratul acesta al Israelului n-a făcut excepție. Și a numărat oștirea și a zis, îți prea puțin. De aceea trebuie să caut să fac o alianță. Și a căutat și s-a dus la împăratul lui Iuda, la Iosafat, și a zis, vino să faci o alianță cu mine. Vino să te unești cu mine, că eu sunt prea puțini în jurul meu. Și atunci împăratul lui Iuda a zis, caii mei ca și caii tăi, oștenii mei ca și oștenii tăi, viața mea ca și viața ta. Pentru că aici de multe ori pierdem. Și ascultați-mă ce vă spun, uitați-vă în ochii mei. Nu te grăbi să zici da oricărei întrebări din viața ta. Nu te grăbi să întinzi mâna cu ușurință și să promiți lucruri pe care n-ar trebui să le promiți. Caută să cântărești, pentru că mulți spun Doamne, Doamne, dar puțin fac voia lui Dumnezeu. Noi trebuie să ne aliem, să luptăm împreună. Am învățat de-a lungul timpului un lucru, iubiții Domnului. Singurul cântar care nu greșește e rugăciunea și postul. Nu voi mai spune da cu ușurință, pentru că mulți în ziua necazului te sună, dar în zilele bucuriei n-au știut să caute pe Domnul. De aceea, iubiții Domnului, vreau să ne uităm la modul acesta în care funcționează credința. După ce împăratul Ioram a căutat să se alieze cu Iosafat pentru ca să aibă o știre puternică, a mai făcut un lucru. A zis, haideți să alegem o strategie și să mergem pe drumul acesta al Edomului. Și vreau să înțelegeți cum stăteau lucrurile. Moabul avea graniță cu Edomul. Moabul avea graniță cu Edomul. Edomul era vasal împăratului lui Israel. Și a zis, dacă ăsta-i supus mie, mai ușor pătrund prin țara lui ca să atac Moabul. Că n-am de luptat cu doi, și cu Edomul și cu Moabul. Edomul este vasal mie, mă aliez și cu Edomul, folosesc drumul ăsta că e un drum mai simplu și mă duc și atac Moabul. Pentru că întotdeauna, iubiții Domnului, ceea ce am văzut în viață e că și pocăitul gândește ca omul firesc de multe ori în ziua necazului. Caută alianțe, caută strategii, caută lucruri slabe și Dumnezeu din cer nu poate face nimic până când tu nu vei înțelege că singurul care poate totul în noi, tot este El. Aleluia! Dumnezeu nu are probleme cu omul care stă cu lacrimile pe obraz și spune, n-am pe nimeni, Doamne, nici în cer, nici pe pământ afară de Fiul Tău. Lui Dumnezeu nu este greu să privească spre acela care se bate cu pumnul în piept și spune, Doamne, n-am pe nimeni să vină în ajutor. Dumnezeu se luptă cu mândria și încăpățânarea omului. Se luptă cu îndărătnicia noastră și cu faptul că ne încredem în noi
Nu m-am pocăit ca să-mi număr oamenii, nu m-am pocăit ca să-mi aleg strategia, m-am pocăit ca să spun, vino împărate, luptă tu, Domnul oștirilor! Pentru că aici este marea noastră încercare, testul nu se dă cu Moabul. Lupta noastră nu e Moabul, lupta noastră este ascultarea de Dumnezeu. Lupta noastră este să părăsim gândirea noastră firească. Lupta noastră cea mai mare este să părăsim tiparul ăsta omenesc, în care oamenii se uită și spun, mi-am zidit o casă, mi-am făcut o afacere, acum am ceva bani, acum pot să stau să mă bucur. Și Dumnezeu din cer se uită și spune, tu te încrezi în lucrurile tale, nu te crezi în Dumnezeul care ți le-a adus. Tu te încrezi în resursele tale, nu în Dumnezeul care poate totul în noi toți. Și vedeți, iubiții Domnului, că a plecat împăratul acesta al Israelului Ioram și s-a dus și s-a uitat și a zis, acum am mulți oșteni. Acum nu mai sunt un om care să n-am oșteni. Acum sunt înarmat. Am o strategie, mi-am ales drumul cel mai bun. Prin Edom. Nu o să am de luptat cu mulți. Și Dumnezeu spune în felul următor, că în momentul în care au venit oamenii aceștia mulți, soldați mulți de partea lui, s-a întâmplat un lucru. Și aici vreau să înțelegeți ce lucrează credința în om. După 7 zile de mers, și țineți cont că 7 zile reprezintă cifra lui Dumnezeu, vine testul când Dumnezeu din cer va pune cântarul să vadă cum ai construit și cu ce ai construit. Ai construit cu mâinile tale sau ai construit bizuindu-te pe Dumnezeu? În viața fiecărui om va veni cântarul. Cântarul acesta care înseamnă 7 zile. 7 zile în care oamenii lui Dumnezeu li s-a spus, încercuiți Erihonul, mergeți și încercuiți Erihonul. Gândiți-vă că era o cetate întărită, cu ziduri mari. Și când au ajuns acolo la poarta, la porțile cetății, când au ajuns la marginea cetății, n-a zis nimeni, n-a zis Dumnezeu, și acum aduceți berbecii, și aduceți catapultele, și acum aduceți inginerii, și haideți să punem dinamită. Haide, nu, Dumnezeu a zis, încercuiți această cetate în tăcere, încercuiți această cetate în ascultare. Ascultați ce vă spun. După 7 zile, după acest test pe care Dumnezeu îl dă, se va lămuri cine a lucrat cu Dumnezeu și cine n-a lucrat cu Dumnezeu. Atât îi trebuie lui Dumnezeu ca să lămurească focul în cuptor. 7 zile. După 7 zile au rămas fără apă, spune Biblia. Și toată mulțimea oștenilor a devenit povară. Pentru că atunci când oștenii de sub tine nu mai au apă să bea, ei nu mai privesc cu ochi buni pe împărat. Și întotdeauna să știți, iubiții Domnului, că lucrurile pe care ne-am bizuit în omenescul nostru, tăria noastră omenească, este adevărata slăbiciune a vieții noastre. Și slăbiciunile noastre sunt adevărata tărie când te încrezi în Dumnezeu. Pentru că asta spune credința. Și ascultați, iubiții Domnului, mulți au venit la biserică ca să-și rezolve problemele pământești. Și nu-i greșit. Ai nevoie de sănătate, să-ți o dea Dumnezeu. Ai nevoie de o pâine pe masă, să ți-o dea Dumnezeu. Ai nevoie de o siguranță pentru ziua de mâine, să ți-o dea Dumnezeu. Dar Dumnezeu spune în felul următor, voi nu vă întoarceți la mine ca să lucrați tot după capul vostru. Nu vă întoarceți la mine ca să vă încredeți tot în lucrurile în care vă încredeați odinioară. Că cine este în Hristos este o făptură nouă. Toate cele vechi s-au dus. Marea luptă a lui Dumnezeu în aceste momente, în care țara noastră este așa o țară în care aproape că nu mai poți să scroiești loc fără să faci anumite compromisuri. Marea problemă a lui Dumnezeu este aceasta. Pocăiții au ajuns să se încreadă în ei înșiși. Au ajuns să se creadă în ceea ce fac ei. Eu nu mă încred, iubiții Domnului, decât într-un singur lucru. În coborârea Duhului Sfânt. Aleluia! Am văzut și de multe ori văd. Ne încredem într-un program, ne încredem într-un predicator, ne încredem într-un cântăreț, ne încredem în mintea noastră, în orânduiala noastră și nu iese nimic. Dar dacă vom sta înaintea lui Dumnezeu cu frică și cu cutremur, spunând, Doamne, eu nu cântăresc nimic, sunt o mână de țărână. Dacă vom spune în seara aceasta, Doamne, nimic bun nu locuiește în mine, despărțit de Tine sunt un chimval țângănitor și o ramă sunătoare. Dacă vom spune în această seară, doar Dumnezeu în noi este nădejdea slavei, să
ce este viu? Pentru că Dumnezeu din cer își vrea locul de cinste. Pentru că Dumnezeu din cer are mult de luptat cu mintea noastră, care vrea mereu să se sprijine pe ceva omenesc. Și ce înseamnă credința? Să pășești înainte cu Dumnezeu. Indiferent dacă înțelegi sau nu înțelegi, tu trebuie să asculți de ceea ce este scris. Sunteți atenți? Amin. Mă gândesc la armata lui Iosua. Gândiți-vă că sunteți un oștean în armata lui Iosua și ați ajuns la cetatea Erihon. Și veniți seara acasă și vă întreabă soția: ce ai făcut astăzi, dragul meu? Cum ai luptat? Și tu îi spui așa: păi am încercuit cetatea odată și am trecut. Păi zice, ce fel de luptă e asta? Ce fel de oștean ești tu? Ce fel de soldat ești tu? Soldații vor să-și arate mușchii. Soldații vor să-și arate priceperea. Soldații vor să-și arate sabia. Zice, dar ce ai făcut astăzi? Păi nu știu, că mie mi-a zis Iosua să încercuiesc cetatea. Probabil că o fi vrut să facem o recunoaștere a cetății. Vii a doua zi acasă. Și te întreabă soția: astăzi cum ai luptat? Și ea spune: nu știu, că am făcut același lucru ca și ieri. Am încercuit cetatea și ne-am uitat la aceleași pietre. Astăzi am început să le și număr. Și ea te întreabă: de ce fel de luptă ciudată e asta? Vii a treia zi acasă și te întreabă soția: astăzi cum a fost? Și spui: a fost ca și ieri. N-am deschis gura, a trebuit să tăcem cu toții, am mers și pur și simplu am încercuit cetatea. Că nu pricep oamenii. Nu pricep oamenii de ce vin la biserică. Nu pricep oamenii de ce citesc Scriptura. Nu pricep oamenii de ce mă încred mereu și mereu și mereu și mereu în același Dumnezeu. Nu pricep de ce de săptămâni și luni și ani vin mereu la biserică. Pentru că Dumnezeu din cer ne spune un singur lucru: ascultați de mine. Dumnezeu nu are nevoie de spectacol, Dumnezeu nu are nevoie de manifestări glorioase, Dumnezeu nu are strategii nemaipomenite. Dumnezeu spune un singur lucru: vino și azi, vino și mâine, ascultă și azi, ascultă și mâine, crede pe Dumnezeu și stai la locul tău, căci viu este Domnul care va lucra. În momentul în care cei doi împărați au stat față în față cu necazul, credința și necredința au început să-și arate față. Împăratul Israelului, Ioram, care s-a bizuit pe soldați, s-a bizuit pe alianțe, s-a bizuit pe strategie și și-a zis: Dumnezeu ne-a adus aici pe toți trei, și pe mine, și pe tine, și pe tine, ca să ne piardă. Dumnezeu ne-a adus aici ca să ne prăpădească. Mă aude cineva? Amin. Desnădejdea nu e altceva decât rodul a ceea ce ai semănat. Desnădejdea nu este altceva decât expresia faptului că te-ai bizuit pe tine. N-ai cum să fii desnădăjduit când totul este Dumnezeu. De multe ori oamenii au desnădejde pentru că și-au făcut planuri omenești, au așteptări omenești, au alianțe omenești, au strategii omenești, numără într-un tip firesc, într-un tip omenesc. Iubiții Domnului, în momentul acela și a zis Iosafat a greșit că s-a grăbit să se alieze cu cine nu trebuie. Dar și a zis Iosafat: eu nu gândesc ca tine. Dumnezeu nu m-a chemat să mă omoare. Este aici cineva dintre prorocii lui Dumnezeu care să cheme numele Domnului? Pentru că eu am învățat un lucru: să nu mai privesc cu ochii ăștia de carne. Eu vreau să privesc prin ochii Duhului Sfânt. Aleluia! Eu vreau să privesc cu ochii credinței, dincolo de ceea ce nu se vede. Există ceva ce numai Dumnezeu știe. Chemați un om al lui Dumnezeu. Ascultați-mă, iubiții Domnului. Am obosit mult sufletește. Suntem mulți desnădăjduiți. Știți de ce? Că stăm cu capul în televizor și ne uităm la știri. Că de multe ori ne învață oamenii din lume cum să trăim. Din stânga și din dreapta au tot felul de vești rele. Dar eu vă spun un lucru: cine va trăi prin credință va auzi mereu aceeași veste. Știți care este vestea pe care a dă Duhul Sfânt astăzi poporului? Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este viu. Iisus Hristos este acela care poate totul în noi toți.
necazurilor. De aceea, în ziua necazului, unii se prăbușesc și unii stau în picioare. Pentru că unii s-au bizuit pe ce e al lor și alții s-au bizuit pe ce este al Domnului. Vedeți, iubiții Domnului, Iosafat a zis, chemați un proroc. Și a venit Elisei. Și Elisei a adus din partea Domnului o descoperire. Mă rog în această seară pentru tine. Spală Duhul Sfânt ochii fiecăruia. Ia din noi încrederea omenească și învață-ne să ne bizuim pe Cel ce este Sfânt. Mulți dintre noi n-au ajuns încă să trăiască prin credință, deși ei spun că trăiesc prin credință. Mulți dintre noi, dacă ne-ar dispărea în aceste momente lucrurile pe care le avem, n-am mai crede în Dumnezeu absolut deloc. M-am uitat în această seară și am stat aici în spate, pentru că dincolo de cuvintele lui Dani, eu știu câte zile de rugăciune și de post am avut pentru Magda. Și m-am uitat la Dani, un om căruia Dumnezeu a îngăduit să ia soția la 23 de ani. Și uitați-vă la el că stă în picioare și îl laudă pe Dumnezeu. E un om care s-a ancorat în Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că dincolo de ceea ce se vede, există ceva ce nu se vede și numai credința poate să vadă. El o vede pe Magda cu corul îngeresc. El o vede pe Magda acasă cu Dumnezeu și știe că va veni o zi când Dumnezeu îi va duce din nou împreună. Doamne Dumnezeule, te rog în această seară, dă-ne puterea să ne frângem noi, dă-ne puterea să ne smerim noi, dă-ne puterea să recunoaștem noi că nu suntem nimic, despărțiți de Tine nu suntem nimic. Mă rog în această seară, Dumnezeu din cer să te ajute să înțelegi. Omule, tăria ta e slăbiciunea ta. Și slăbiciunea ta e tăria ta. Când sunt slab, atunci sunt tare. Pentru că în slăbiciunile mele, puterea lui Dumnezeu este făcută desăvârșită. Nu poate Dumnezeu să lucreze câtă vreme omul se mai încrede în El. Câtă vreme încă te mai încrezi în priceperea ta. Câtă vreme te mai încrezi în aptitudinile tale. Eu nu mă încred în nimic din ce este al meu, ci mă încred în Dumnezeul care poate totul. Ochii mei au văzut. Ochii mei au văzut că atunci când m-am bizuit pe mine, am dat greș. Când m-am bizuit pe om, am dat greș. Când m-am bizuit pe Domnul, n-am greșit niciodată. Slăbiciunea noastră e tăria noastră în credință. Și tăria noastră e slăbiciunea noastră fără de credință. De aceea Domnul să ne ajute. Era o tânără credincioasă undeva lângă Cluj și și-a dorit foarte mult să aducă la ea în localitate niște cântăreți. Iubea cântăreții aceia. Și le-a dat un telefon și a zis, frate, vino și la noi că în satul ăsta, a zis ea, nimeni nu-i pocăit afară de mine. Vino să cânți în mijlocul satului, să audă cântările Domnului și Dumnezeu să lucreze, să se întoarcă oamenii la Dumnezeu. Că și voi când ați plecat o mână, nu? Și sunteți mulți în această seară. Și știu că ați făcut un lucru frumos față de mine, așa cum spune Domnul Iisus Hristos. Ea a făcut un lucru frumos față de mine. Dar știți care este rugăciunea mea? Mă rog, Doamne, să nu fie mulți numeric, ci mă rog să fie toți în mâna Domnului. Pentru că de multe ori, spune Biblia, mulți zic, Doamne, Doamne, și nu fac ceea ce le spun eu. Eu nu vreau să fim la număr. Eu vreau să fim scriși în cartea mielului lui Iisus. Să pați în palma lui Dumnezeu. Și zice tânăra aceasta, veniți și la noi. Și frații aceștia, după ceva timp, au acceptat să vină. Și numai ce s-au dus în mijlocul satului, s-au pus frații cu instrumentele, cu acordeonul, cum cântă Dan în seara asta și au început să cânte și deodată a început să plouă, să rupă. Nici nu au terminat prima strofă, au trebuit să fugă în curte, s-au dus în casă și au stat să termine ploaia. După o vreme, vreo 15 bărbați din sat au venit și au început să bată în poartă. Și a ieșit fata asta și a zis, ce vreți? Scoate, zice, pe pocăiții afară. Când au auzit frații, s-au albit la față. Și unul dintre ei zice, măi, nici n-am cântat și luăm și bătaie, zice. Măcar, zice, dacă am fi cântat. Zice, măcar dacă am fi cântat, merita bătaia, dar măcar zice să fi cântat câteva cântări. Dar nici n-am cântat și luăm și bătaie. Și au zis, scoate să vorbim cu ei. Și a ieșit unul dintre ei și a zis, ieșiți afară, zice, și continuați să cântați. Zice, cântați și nu mă opriți.
Eu am zis, cum să cântăm? Cântați cum vă spunem! Că popa nostru de o lună întreagă se roagă să plouă și nu plouă. Și voi ați cântat o strofă și uite ce ploaie a venit din cer! Spune Domnului în această seară, sunt o țărână, sunt un fir de praf, sunt nimic fără de tine, dar tu ești Dumnezeul meu și ești totul. Nu te frământa, femeie, bărbatule, dacă ești prăbușit în seara aceasta și nu mai vezi pe nimeni lângă tine, dă slavă lui Dumnezeu, că Pavel a zis, la întâiul meu cuvânt de apărare, nimeni n-a mai rămas lângă mine, dar Domnul a stat cu mine. Nu te teme că nu-i nimeni, nu te teme că nu mai ai nimic, că atunci când nu mai este nimeni și nu mai ai nimic, atunci Dumnezeu poate totul în noi toți. Scoate, Doamne, din noi încrederea firească. Scoate din noi părerea asta că am fi ceva. Măcar că suntem nimic. Al doilea lucru pe care vreau să vi-l spun. Mă gândeam să vă predic numai jumătate de oră. Dar nu pot. Să vă spun un lucru important, iubiții Domnului. Credința lucrează în felul următor și mă rog din toată inima să ai înțelepciunea de a asculta ce spune Duhul lui Dumnezeu înainte, nu după. Există o înțelepciune a oamenilor care sunt pățiți. Mă, să nu faci ca mine, că ce am pățit eu. Asta nu e înțelepciunea care să vreau eu. Eu vreau înțelepciunea care spune nu intru în necaz decât să spun cum a fost în necaz. Și după aia să zic nu intra în necaz. Să audă bărbații ce spun în această seară. Nu vă mai încredeți în voi că îl necinstiți pe Dumnezeu. Nu vă mai încredeți în puterile voastre omenești că îl lăsați pe Domnul la ușă și nu poate lucra. Chiar dacă poate îți arde inima în tine și spui, Doamne, mă văd cel mai prăpădit. Spune în această seară, Doamne, Tu poți totul în noi toți. Odată un frate a fost jignit de un coleg al lui. Mă, ești un mare zero! Ești un zero! Ești un zero! Îi spunea colegul la supărat. La care a zis, aleluia, slăvit să fie Domnul. Mă, n-ai auzit ce ți-am zis că ești un zero? A zis, exact asta vreau! Că dacă eu sunt un zero, Hristos este în față, El este 1 și eu 0 și atunci suntem de nota 10! Te mai încrede în tine. Te mai încrede în capacitatea ta. Că Dumnezeu din cer n-are nevoie nici de tine, nici de mine. El poate totul în mâna Lui atotputernică. Dumnezeu scuduie munții. Dumnezeu ridică morții. Dumnezeu aduce putere celui fără de putere. Dumnezeu schimbă sorta. Dumnezeu schimbă împărățiile și împărații. De ce te temi? Nu te teme. Crede cineva în această seară că atunci când spunem nu mai avem nimic, suntem cel mai aproape de Dumnezeu? Când spunem, Doamne, nu mai găsesc pe nimeni care stă lângă mine, atunci Dumnezeu are puterea să lucreze cum vrea El? Credeți lucrul ăsta? Amin. Și dacă nu-L credeți, garantat, fiindcă Dumnezeu vă iubește, îl veți învăța. Vine Elisei și Elisei se uită la Ioram și îi zice, dacă n-aș avea în vedere pe Iosafat, nici n-aș sta de vorbă cu tine. Pentru că, iubiții Domnului, Dumnezeu e și drept. Dincolo de faptul că e milă, Dumnezeu este și drept. Credeți lucrul ăsta? Amin. Și la un moment dat, sunteți atenți? Amin. Toți soldații ăștia erau nebuniți de sete. Toți soldații ăștia erau aprinși. Toți soldații ăștia, știți cum era? O singură scânteie să fie izbucnit și probabil că soldații ăștia făceau o revoltă. Stădeau cu toții, fără apă, în arșiță, cu gâtlejurile uscate. Și la un moment dat vine Elisei, omul lui Dumnezeu. Și toți se uitau spre el ca spre soluția pe care Dumnezeu aduce. La care Elisei spune, aduceți-mi harfa. Ce să-ți aducem, mă? Zice, aduceți-mi arfa. Dar de ce? Păi vreau să cânte. Cum mă să cânte? Noi murim de sete, nu mai avem puțin și cădem din picioare. Tu te apuci de cântat? Asta ne trebuie nouă, asta ne arde nouă acum când inima în noi geme de durere. Cântare ne trebuie nouă. Da, pentru că asta face credința. Credința zidește mai întâi în lăuntru.
Credința mai întâi aduce inima ta în prezența lui Dumnezeu. Credința înseamnă în primul rând restaurarea relației mele intime cu Dumnezeu. Elisei a zis, pe mine mă interesează un singur lucru, să coboare prezența lui Dumnezeu, să coboare un de lemnul lui Dumnezeu, să coboare Duhul Sfânt, să vină lumină din împărăția Lui. Unde te duci, Elisei? Unde te duci, pocăitule, în ziua încercării? Că umblăm năuci la toate ușile. Batem la toate ușile până ne rănim la degete și Dumnezeu spune, nu mai umbla pe căile acestea, du-te în odăiță și cheamă prezența mea. Du-te în odăiță, închide odăița după tine, închide ușa la odăiță și stai cu Dumnezeu. Ce face Elisei? Iau Biblia, iau arfa, iau zile de post și mă zidesc cu Domnul în lăuntru meu. Eu nu mă pot bate cu o știrea străină și nu mă cheamă Dumnezeu să mă bat cu pumnii. Dar Dumnezeu mă cheamă să mă zidesc pe mine însumi. Oameni buni, ascultați-mă ce vă spun. Dumnezeu din cer să vă dea putere să vă zidiți în omul din lăuntru. Stau deseori în biserică și uneori mă apucă spaima. Știți de ce? Pentru că la aceeași cântare, la același program, în aceeași secundă, mă uit în adunare și văd oameni care stau plângând, cu lacrimi ciroind pe obraz, cu mâinile ridicate, și alții stau ca stana de piatră, cu telefonul mobil în mână, absenți de la orice înseamnă actul închinării. Și mă apucă spaima și mă apucă frica. Știți de ce? Pentru că tu trebuie să te zidești în omul din lăuntru. Nu acordurile muzicale, nu basul, care în seara asta m-a făcut năuc de cap. Nu asta trebuie să ne dea nouă în această seară bucuria, ci faptul că am un Dumnezeu viu pe care îl doresc mai mult decât dorește cerul, izvorul de apă. Sufletul meu însetează după El. Că atunci când sufletul nostru își dorește prezența lui Dumnezeu, nu-i nevoie decât de o clapă și pornește sinfonia. Alteori tragem de oameni și creăm o bucurie care nu vine din Duhul lui Dumnezeu. E o bucurie care vine dintr-un ritm, vine din niște cuvinte care le iubim, dar Dumnezeu din cer ne spune în această seară, zidiți-vă în omul din lăuntru. Oameni buni, avem nevoie să luăm cu noi Biblia și să dispărem în odăiță. Avem nevoie să luăm cu noi harfa și să dispărem în odăiță. Avem nevoie să luăm zile de post, nu pentru rezolvarea problemei, ci pentru ca noi să devenim din nou copii de Dumnezeu. Ți-aduce aminte când plângeai la fiecare cuvânt al Domnului? Ți-aduce aminte când orice ce îți spunea Domnul Dumnezeu avea ecou în sufletul tău și acum te mai mișcăm nici cu tancul? Pe cum aceleași cântări? De cum aceleași oameni? Tu te-ai schimbat, nu Dumnezeu. Și Elisei zice, trebuie să ne zidim în omul din lăuntru. Și după ce Elisei a lăsat cântarea lui Dumnezeu să-i atingă inima, în momentul acela a avut din partea lui Dumnezeu un cuvânt. Și acum ascultați-mă ce vă spun. Primiți ceea ce vă spun, mai am puțin. Nu vă dați sfaturi unul altuia fără să vă rugați. Nu vă încredeți în sfaturile voastre, chiar dacă sunt uneori după Biblie, până nu sunteți în duh de rugăciune. N-am să uit că o fată s-a dus undeva la munte, într-o tabără, și a căzut într-un păcat. Și a venit într-o biserică, unde stătea ea, și i-a întrebat pe prezbiter, mai am iertare? Și prezbiterul i-a zis după Biblie, Evrei 6, ai gustat puterile veacului viitor. Nu poți acum ca tu să mai fii pocăită niciodată. Și fata aceea s-a omorât. Și s-a dus unde s-a dus. De multe ori, noi, oamenii lui Dumnezeu, dăm niște sfaturi fără duh de rugăciune. Dacă nu ești în duh de rugăciune cu Dumnezeu, să nu îndrăznești să sfătuiești pe cineva. Știți de ce? Chiar cu Biblia în mână putem greși. Știți de ce? Pentru că uneori și Biblia poate să fie doar o informație. Dacă nu e un de lemnul Duhului Sfânt să-ți deschidă ochii, s-ar putea să spui ce nici tu nu înțelegi. Elisei, când a avut Duhul de închinare, când a avut acea prezență a Duhului Sfânt, a deschis gura și a zis, așa vorbește Domnul. Și acum ascultați-mă. O să spun ceva greu.
le zice oștenilor, puneți mâna pe lopeți. Pe ce? Pe lopeți. Pe ce? Pe lopeți. Și ce să facem cu lopețile? Săpați gropi. Ce să săpăm? Gropi. Păi tu n-auzi că ne e sete și așa te-am îndurat destul că l-ai adus pe ăsta să scânte. Noi vrem o soluție. Noi vrem acum, aici, Duhul Sfânt să lucreze aici. Acum să ne rezolve problemele. La care Dumnezeu spune, așa credeți că lucrează credința? Ecuații? Formule? Ne spune, pune mâna pe lopată. Și ce să fac cu lopata? Sapă, groapă lângă groapă. Oh, deci credința lucrează și cu pătături în palmă. Credința lucrează și prin faptul că eu trebuie să mă pun pe mine în acțiune. Ce să facem? Să săpați grob lângă grob. Dar ce plan e ăsta? Mie nu-mi place planul ăsta. Mă trimiți, ce să fac? Să pui mâna pe lopată. Dar eu vreau mapă. Eu vreau costum și servietă. Ce-mi dai mie? Eu sunt copil de Dumnezeu. Eu vreau să am o servietă diplomat la care Domnul spune prin Elisei, pune mâna și sapă. Groapă lângă groapă. La care s-a uitat și a zis, Doamne, de ăsta cred că nu-i întreg la minte. Suntem istoviți, n-avem apă, să săpăm grop. De ce? Care-i folosul? Ascultați ce vă spun. Deseori am văzut lucruri pe care Dumnezeu le-a cerut vieții mele. N-au avut nicio logică. Sunteți aici sau ați plecat? Mă rugam pentru o întâlnire. Și la întâlnirea aceea Dumnezeu mi-a descoperit că o să am o greutate cu oamenii aceia. Și Dumnezeu mi-a zis să rostești următoarele cuvinte. Și mi-a zis Domnul niște cuvinte. Când am auzit acele cuvinte, a zis, păi și ce e asta? Niște cuvinte banale. Am zis, cred că am o părere. Dar m-am dus la acea întâlnire. Și când am ajuns acolo, așa ne-am încins, că m-am gândit, că îi putea eu desluși, da? Că îi putea eu să-i ajut pe oamenii că doar vorba am fost 8 ani avocat, un pic de psiholog, îi putea eu să îi ajut. Păi știți cum ori plecat ăia? Ca și un vulcan. Nici n-am deschis gura că mai aveau puțin să băteau. Și m-am gândit, ce fac? Avocatul, 0. Psihologul, 0. Și atunci mi-am adus aminte de descoperirea pe care Dumnezeu mi-a dat un duc de rugăciune. Și am zis ce mi-a zis Domnul. Știți ce am zis? Am zis așa, ce mi-a zis Domnul? Slăvit să fie Dumnezeu, că există Dumnezeu. Asta mi-a zis Domnul să zic. M-ați auzit? Amin. Mare cuvânt, adânc. Un cuvânt slăvit să fie Dumnezeu, că există Dumnezeu. Dar știți ce s-a întâmplat? Când am rostit acest cuvânt, au muțit. Când am rostit acest cuvânt, am simțit cum se coboară Duhul Sfânt. Pentru că Dumnezeu îți spune în această seară, eu nu te chem să înțelegi întotdeauna ce faci. Pune mâna și fă ceea ce spune Dumnezeu. Sapă groapă lângă groapă dacă este nevoie. Că Dumnezeu spune, va veni un timp când toate gropile acestea se vor umple cu apă. Și ostașii, fără apă, dezamăgiți, istoviți și-au spus, dacă Dumnezeu îmi spune să sap, o să sap. Și chiar dacă nu înțeleg de ce trebuie să sap, eu trebuie să sap. Mă duc și fac același lucru. Și au săpat. Pentru că credința, iubiții Domnului, fiți atenți, lucrează înăuntru și apoi lucrează în afară. După ce e zidit omul din lăuntru, Dumnezeu îți spune să pui mâna să faci ceva în omul din afară. Bună seara, mă aude cineva? Doamne, servește-mă! Nu. Pune mâna pe sapă, pune mâna pe lopat, pune mâna... Tânărule, roagă-te în limbi și învață și carte. N-aud amin. Rugați-vă 1 ceas, 2, 3, postiți, dar fiți și oameni care să puneți mâna să munciți. Pentru că Dumnezeu binecuvântează rodul muncii noastre. Dumnezeu spune, trebuie să pui o sămânță în pământ, trebuie să plouă din cer, trebuie să culegi buruiana, să aștepți să rodească, după ce a rodit-o ei și o pui în hambar, e un proces. Oameni buni, credința mă învață un lucru. Mă zidesc în omul din lăuntru și acționez în omul din afară. Și aici este marele har al
credinței. Unii se apucă și nu mai muncesc o viață întreagă fără să se închine lui Dumnezeu, fără să spună, Doamne, îți mulțumesc. Toată viața lor muncesc ca niște năuci, strâng și nimic nu folosesc. Alții stau numai în casă și spun, lăudat să fie Domnul, să mai cânt o cântare, că e ora 12, la 2 mai pun o predică de-a lui X, lăudat să fie Domnul, și seara n-ai nimic pe masă. Doamne, de ce nu mi-ai pus? Că n-ai te ridicat și nu te-ai dus să faci datoria ta. Mă aude cineva? M-am întors la Dumnezeu. M-am întors la Dumnezeu, eram student. Și ce mi-au spus părinții mei? De azi încolo, pentru că ne-ai adus rușine, nu-ți mai dăm niciun ban de chirie în București, nu mi-au mai trimis nicio mâncare, am rămas fără nimic. Și ce am făcut? M-am rugat lui Dumnezeu să nu mă pierd în omul din lăuntru. Că marea luptă, știți care este? Să te pierzi în lăuntru tău și să spui, Doamne, m-am tulburat, m-am rugat, Dumnezeu m-a întărit. Și Dumnezeu mi-a dat un cuvânt. Și ce cuvânt mi-a dat Domnul? Muncește, bărbatule, și voi binecuvânta rodul muncii tale. Știți ce am făcut când m-am pocăit? Am stat portar 12 ore, de la 7 dimineața până la 7 seara, și am venit acasă cu salariu. Și Dumnezeu din aproape în aproape, pas cu pas, Dumnezeu m-a binecuvântat. N-am rămas o viață întreagă portar, dar mi-am dat extemporarul în credință. Oameni buni, credința ne ajută să ne echilibrăm. Zidește-te înăuntru și acționează în afară. De multe ori lucrăm prea mult în afară și nu ne zidim înăuntru. Iar alte ori venim la biserică, ne zidim cu Dumnezeu și nu punem nimic să facem în viață. Nu punem mâna pe nimic să facem în viață. Dar Dumnezeu ne-a dat mâini, picioare, ochi, sănătate. Să le facem și pe unele, să le facem și pe altele. Și pe acestea să le faceți și nici pe celelalte să nu le lăsați. O spune amin? Amin. Domnul să ne dea putere. Ce ne învață credința? Credința ne învață că Dumnezeu s-a săturat să mai vadă încrederea noastră în noi înșine. E sătul Dumnezeu să vadă mândria și încăpățânarea noastră și ambițiile noastre. Deseori mă uit cum omul își scoate pieptul la înaintare. Deseori mă uit cum cântăreți între ei se compară. Deseori mă uit cum predicatorii între ei se compară. Deseori mă uit cum bisericile se compară. Oameni buni, să-și retragă Dumnezeu mâna și cal și călăreți se vor prăbuși. Tot ce este aici în această seară se datorează sângelui Domnului Iisus Hristos, care a murit la calvar pentru noi. Și dacă este vreo lumină, nu-i lumina mea, ci este lumina Lui. Și dacă a răsărit o lumină în întuneric, ea se numește Iisus Hristos. Și Domnul spune în al doilea rând, credința înseamnă să te zidești mai întâi în omul din lăuntru. Nu mai fă un pas. Poți să ai mușchi, tinere. Poți să ai gel în păr. Poți să ai haine de firmă. Și dacă ești un cerșător înăuntru, n-ai viitor. Dar dacă vrei să te încrezi în Dumnezeu, zidește-te în omul din lăuntru. Știți cum mi-s dragi mie oameni în biserică? Când îi văd cu ochii închiși la rugăciune și cu lacrimi pe obraz. Când îi văd ridicând mâna înaintea lui Dumnezeu și rugându-se, fără să le pese, mă uit la ei și le spun, voi aveți viitor. Omul care se zidește aici va ști să acționeze în afară. Și când vei pleca, vei ști ce ai de făcut. Lăudat și binecuvântat să fie Dumnezeu. Era o femeie care avea un vas, lua apă și îl căra pe umăr. În fiecare zi lua apă de la izvor și îl căra pe umăr. Dar cineva i-a zis, mă femeie, zice, tu nu vezi că e spart pe o parte, zice, și scurge apă. De ce în fiecare zi tot cari și ajunge acasă numai cu 3 sferturi de apă? De ce nu e o muncă inutilă să tot care apă, zice, și să fie, zice, în vasul ăsta care e crăpat, la care femeia, ce vine cu mine? S-au dus până la izvor și apoi zice, stai cu mine și stai în spatele meu și mergi în spatele meu. Și omul a mers. Și pe partea aceea pe care vasul era crăpat și curge apă, a văzut un lucru. Pe toată partea aceea unde a curs apa, erau flori. Și pe partea unde n-a curs apă, era doar drum. De multe ori te întreb, până când, Doamne, și de ce? Tot duc un vas spart cu umărul meu și parcă nimic nu se adună.
atunci nu știi că în urma ta sunt flori pe care Domnul le culege. Zidește-te în omul din lăuntru și acționează în omul din afară. Și lasă-L pe Dumnezeu să echilibreze în viața ta munca cu închinarea. Aici omul pierde bătălia. Ori se aruncă ca un năuc în muncă și nu mai scoate capul și pierde totul cu Dumnezeu, ori de multe ori stăm și așteptăm. S-a uitat Hristos și a zis, ce stați? Bărbați Galilei, ce stați cu ochii pânzurați la cer? Gata! Hristos s-a dus și de acum așteaptă să găsească la voi credință. Când se va întoarce, va găsi El credință. Gata! La lucru! Pentru că timpul e puțin. Nu stați uitându-vă la cer. Nu stați uitându-vă la cer. Ci uitați-vă la cer cât trebuie și apoi puneți mâna. Lopată, lopată. Sapă, sapă. Lăudați să fie Dumnezeu. Lăudați să fie Domnul. O să închei spunându-vă ultimul lucru. La un moment dat spune Biblia că de undeva de pe drumul Edomului a început să vină apă. Plouase la deal. Și acum, pentru că la vale erau gropi, s-au făcut rezerve de apă. Și fiecare groapă s-a umplut la vale cu apa care a curs la deal. Și au zis ei, mă, dar ce bine, mă, că am făcut aseară gropi. Curgea apa și n-aveam ce ține. Bine este să sapi dacă Domnul spune să sapi, că atunci când Dumnezeu toarnă, n-ai ce ține. Și Dumnezeu a zis, dai puțin lucru să vă dau eu apă? Dai puțin, eu vă dau mai mult. S-au uitat moabiții, sunteți aici? Amin. Să nu spuneți că sunteți obosiți. Că eu m-am culcat la 2, m-am trezit la 6, am ținut o slujbă la Betel, am venit încoace și sunt aici în mijlocul dumneavoastră. Dacă are cineva drept să se plângă, sunt eu nu mă plâng! Aleluia! S-au uitat moabiții și au zis, ce vedem noi? Și au zis, ce vezi? Ia uitați-vă, o, zice, sânge. Pentru pocăiți era apă, dar pentru moabiți era sânge. Aceeași realitate privită din unghiuri diferite. Pentru că Dumnezeu întunecă planul vrăjmașului tău, Dumnezeu nimicește calea Lui, iar ție îți dă biruință. S-au uitat moabiții și au zis, e sânge. Ăștia au scos sabia între ei și s-au tăiat. De unde știau moabiții că se mai taie pocăiți între ei? De la alți pocăiți. Sper că nu de la cei de la Râmniceni. Moabiții n-au vorbit așa la întâmplare. Ei știau că pocăiții s-au mai tăiat. S-au mai spart o biserică, mai murit vreo unul, mai căzut altul. Și tot așa. Moabiții de la noi au învățat că pocăiții se mai și taie între ei. Și au zis, e sânge, ăștia s-au tăiat, ăștia s-au bătut, ăștia s-au spart capurile. Hai să-i terminăm, să luăm prada. Și când s-au dus, surpriză. Pentru că iată ce face Dumnezeu. Ești aici? De ce să stai pe o groapă? Pentru că într-o zi Dumnezeu va umple cu apă și va veni un soare. Și soarele acelea va face să strălucească apa și dușmanul tău va vedea ceea ce Dumnezeu îi arată. Și dușmanul tău va fi orbit. Dacă Dumnezeu să poată lucra, are nevoie ca cineva să sape, are nevoie ca cineva să fie la dispoziția Domnului, pentru că groapa aia cu apă a devenit o oglindă în care se slăvește Dumnezeu și în care se vede soarele neprihănirii. Nu lucrează Dumnezeu când tu stai cu mâna în buzunar. Dacă faci voia lui Dumnezeu în lucrurile mărunte, Dumnezeu îți dă biruințe în lucrurile mari. Ce a zis Dumnezeu? Sapă o groapă. E greu să sape o groapă? Păi dacă Domnul mi-a spus să sape. O zi de post, o iau. Un ceas de rugăciune, îl fac. Să mă lepăd de mine, mă lepăd. Ce îmi spui? Aia fac. Dumnezeu își cere lucruri mici ca să-ți dea lucruri mari. O groapă, plină cu apă. A venit soarele, a devenit o oglindă. Dușmanii au văzut sânge, iar izraeliții au văzut apă curată. De ce? Pentru că ăsta e Dumnezeul nostru. Și vrea Dumnezeu? Dumnezeu vrea ca tu și eu să fim o oglindă în care soarele neprihănirii să se oglindească și slava lui Dumnezeu să fie aceea care să umple viața ta. Dacă s-a terminat povestea aici, dar nu se termină aici. Dar noi o putem termina. Dar povestea nu se termină aici. Povestea nu se termină bine. De ce? Pentru că Dumnezeu le-a zis, mergeți și începeți să lucrați. Mai puteți? Amin.
luați pietre și distrugeți viile. Dar cât de viile astea frumoase, Doamne, uite struguri frumoși. Din ei putem face niște vii. Dumnezeu a zis, stricați toate viile, astupați toate fântânile, nimiciți toate ogoarele. De ce? Pentru că dacă nu veți face lucrul acesta, Moabul va renaște. Dușmanul doborât astăzi se va ridica mâine cu mai multă putere. Dacă nu tăiați legăturile acestea, dacă nu înfometați dușmanul, dacă nu îl lipsiți de resurse, nu veți avea niciodată biruință de plină. Am avut biruință și n-am luat aminte la glasul Duhului Sfânt care a zis, nimicește total, dărâmă total, întoarce-te cu totul spre Dumnezeu, taie orice legătură cu păcatul, încetează orice lucru al firii, ca Dumnezeu să aibă în tine o biruință de plină. Moabul s-a luptat și la un moment dat spune Biblia că atunci când era la un pas de biruință Israelul, împăratul Moabului și-a luat băiatul lui, cel întâi născut, care vrea să fie împărat, și l-a adus ca jertfă lui Moloch. Ăștia când au văzut s-au scârbit și-au întors spatele și-au plecat. Vreți să vă spun ce spune istoria? S-a descoperit o piatră, se numește Piatra Moabită. Și acolo spune că împăratul Moabului, când a fost atacat de împăratul Israelului, l-a adus pe fiul său ca jertfă lui Chemuș și pentru că l-a adus ca jertfă pe fiul său lui Chemuș, Chemuș i-a dat o mare biruință lui Moab. Moab a plecat și a zis, am biruit. Moabul a renăscut și a suprit în continuare Israelul. De ce? Pentru că vin pocăiții și după ce au o biruință, își permit încă să mai aibă legături care nu sunt tăiate de plin de Duhul Sfânt. Și ce vă spun în această seară este următorul lucru. De nu duceți lupta până la capăt, o veți lua de la început. De nu duceți lupta până la capăt, o veți lua de la început. Mă aude cineva? Ce mă învață pe mine credința? Mă învață credința în această seară că eu trebuie să pun capăt odată pentru totdeauna tuturor lucrurilor care dau lui Moab puterea asupra mea. Mâna ridicată cine crede în această seară că mai are de rezolvat ceva probleme cu Moabul. Mâna ridicată. De ce e Moabul tare? E Moabul tare pentru că pocăiții îl hrănesc. E Moabul tare pentru că firea mea pământească încă alimentează dușmanul din mine. Am încă răutate, încă invidie, am încă ambiții, am încă lucruri care nu sunt terminate și Dumnezeu spune în felul următor. Cine își pune nădejdea în Dumnezeu nu se poate pocăi 90%, nu se poate pocăi 80%, nici 99%. Trebuie să se pocăiască 100%. De ce? Pentru că Hristos a adus pe sine jertfă odată pentru totdeauna. Pentru că Hristos a jertfit sângele Lui la cruce. Și tu trebuie să ai în viața ta o întoarcere la Dumnezeu de plin. Cine învață, iubiții Domnului, credință? Credința mă învață că Dumnezeu este scârbă de încrederea pe care o am în mine. Și pe Dumnezeu îl deranjează mai tare încrederea mea în mine decât neputința pe care eu o strig înaintea Lui. Dumnezeu mă învață în această seară că trebuie să mă zidesc în omul din lăuntru și apoi să acționez în omul din afară. Că de multe ori dăm trupului prea multă importanță și sufletului deloc, iar alteori stăm și credem că e suficient doar să ne rugăm lui Dumnezeu fără să mai facem nimic în viața noastră. Ai nevoie de un plan. Și am învățat în această seară că ceea ce nu duci până la capăt, o iei de la început, prietene. Moabul va renaște. De unde? Din via aia pe care a lăsat-o nimicită. Din apa aia pe care Dumnezeu a zis o astup cu pietre, fântâna aia. De unde va renaște Moabul? Moabul renaște prin faptul că îl alimentăm. De la patima aceea nerăstignită. Și în această seară vreau să vă spun un lucru. Știu un Dumnezeu care ne poate elibera de plin. Amin. Cred într-un Dumnezeu care, dacă în această seară vrei să-i spui, Doamne, mai am în mine, eu nu mai pot, eu am, Doamne, în mine răutatea asta, am în mine privirea asta, am în mine bârfa asta, am în mine, Doamne, lucrul ăsta, am în mine patima asta, am în mine slăbiciunea asta. Dumnezeu din cer în această seară, dacă îți pui nădejdea în El, spune așa, Doamne, vreau să nimicești totul de plin, nici o vie, nici o fântână, nici un nocor, nimic să nu mai rămână ca să hrănească Moabul. Eu vreau în această seară prin Hristos
să faci ca firea pământească să fie ucisă, răstignită pentru totdeauna și să trăiesc liber pentru Iisus Hristos, bucurându-mă în biruința Duhului Sfânt. Asta vrea Dumnezeu. Așa lucrează credința în viața noastră. Și este o veste în această seară pe care o simt în inima mea. La un moment dat, când a trecut Napoleon Munții Alpi, a ajuns la un punct în care și-a dat seama că inamicul este mai mult, mai numeros decât francezii. S-a dus la Gornaci. Știți ce este Gornaci? Cel cu trâmbița, cu goana. Și a zis, sună retragerea. La care Gornaciul s-a uitat la el și a zis, ce să sun? Retragerea! Împărate! Niciodată până acum sub comanda ta n-am sunat retragerea. Niciodată împăratul Napoleon nu mi-a zis, sună retragerea. Eu nu știu cum să cânt cântecul ăsta. Eu nu știu cum să sun retragerea. Pentru că niciodată sub comanda ta n-am sunat retragerea. La care Napoleon îi zice, atunci sună ce-i suna? Atunci zice, fă ce-i știi. La care ăsta s-a apucat și suflă în goarnă și a zis, înainte la atac. El nu asta știa să sună. Și atunci francezii care erau sub comanda lui Napoleon au zis, în spate, pe dersantul ăsta, ne vin ajutoare. Vin ai noștri din spate. Și au pus mâna cu însuflețire să lupte. Inamicii, când au auzit Gornaciu că sună înainte, la atac, au zis, le vin ajutoare. Și au luptat, s-au muiat ca apa. Aceiași oameni, aceleași arme, același timp. Dar o melodie, un sunet, a făcut diferență. Și au avut o mare biruință aceiași oameni. Eu în această seară știu că cineva aici are o trâmbiță de aur. Aici în această seară este cineva care cu trâmbița lui Dumnezeu zice poporului, înainte la atac, mergeți înainte și nu dați înapoi. Să nu fiți din aceia care dau înapoi ca să se piardă, ci din aceia care merg înainte spre mântuirea sufletului lor. Încă puțină, foarte puțină vreme și cel ce vine va veni și nu va se povi. Nu dați înapoi. Luptați cu firea pământească. Supuneți-o lui Dumnezeu. Rugați pe Duhul Sfânt să taie orice legătură în această seară cu puterea Moabului și a întunericului. Și spune în această seară, Doamne, vreau să merg până la capăt, vreau să mă prăbușesc la picioarele Tale, vreau să-mi plâng păcatul, vreau să recunosc, vreau să mărturisesc, vreau să mă las de orice lucru rău. De ce? Ca să pot și să mă bucur de biruințele poporului lui Dumnezeu. Vreau și eu să fiu mireasa ta cu adevărat, vreau și eu să cânt cântări de bucurie. Înainte la atac, spune Domnul, nu da înapoi. Nu mai pot. Ce? Mergi înainte. Ești viu, Doamne. Ești viu. Și am înțeles că ceea ce aduce biruința asupra lumii nu-i deșteptăciunea mea. Și nici puterea mea. Și nici banii mei. Și nici oamenii de lângă mine. Nici talentul meu. Nici aptitudinile mele. Ceea ce aduce credința asupra lumii, ceea ce aduce biruința asupra lumii, este credința în Dumnezeu. Dar o credință care funcționează după reguli. O credință, Doamne, care trebuie deslușită și învățată. Nu o credință haotică. Nu o credință, Doamne, a unui entuziast trecător, ci o credință, Doamne, a unui om care a înțeles cum funcționează împărăția lui Dumnezeu. De aceea, în această seară, te rog pe Tine, Dumnezeul cel viu și adevărat. Doamne, Dumnezeul meu, mă întorc cu toată inima spre Tine și recunosc în această seară că sunt un nimic. Recunosc în această seară că doar Tu, Doamne, poți să aduci biruință vieții mele. Dacă în această seară și Ție Ți se aplică această rugăciune, acolo unde ești, cu capul sprijinit în palme, cu ochii închiși, spune lui Dumnezeu, mă lepăd de mine însumi, mă smeresc sub mâna Ta cea tare, recunosc, Doamne, Dumnezeul meu, că m-am uitat la oameni mai mult decât la Tine și m-am vizuit pe ce este trecător. Abandonez lupta în această seară, lupta aceasta greșită, Doamne, de a considera că sunt ceva. Vreau în această seară, Doamne, să spun, eu nu sunt președintele nimănui, dar Tu ești împăratul tuturor. Și dacă în această seară am ajuns aici,
și poporul acesta a făcut un lucru frumos și a adus bucurie, e pentru că Hristos în noi este nădejdea slavei. Nimic n-am, Doamne, și nimic nu avem special. Nimeni nu-i special. Tu ești Dumnezeul deosebit. De n-ai fi fost de partea noastră, ne-ar fi înghițit valurile. Am fi fost poate o piatră în cimitir. Am fi fost poate, Doamne, o poză într-un album. Am fi fost poate uitați de oameni. Dar pentru că Tu ești Dumnezeu care a venit în viața noastră și ne-a ridicat, recunosc în această seară, aleluia, că Iisus Hristos e Domn, că Iisus Hristos